Bună seara, stimați prieteni! Sunt Evelin Croitoru și urmăriți emisiunea Văzul Inimii. Un poet în această seară, un poet important, este de asemenea jurnalist și îmi face plăcere să-i spun bună seara lui Mihail Gălățeanu. Bun venit în emisiunea Văzul Inimii! Bună seara, Evi! Mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiune. Cu drag. Și trebuie să spun că am fost foarte, foarte impresionată de participarea ta la Festivalul Internațional de Poezie București, dragi prieteni. Invitatul meu din această seară a avut un recital de excepție și nu numai eu, au fost foarte mulți, am văzut aplauze la scenă deschisă și asta într-un recital lung cu mulți autori și autori care și au citit poemele mai frumos sau, știu eu, mai puțin frumos. Poemele trebuie trăite sau retrăite, nu citite. Poemele tale au fost trăite de cine? De Mihai Gălățeanu. Cum reușești? Cum reușești să îți reciți poeziile, că marea majoritate chiar le-ai recitat atât de frumos? În primul rând, poemul, firește, e o creație. Orice creație nu trebuie interpretată. Toată lumea se gândește, când vorbește de felul în care îmi recit textele, la o interpretare. Uh-huh. Sigur, poate fi numită și așa, sigur. Dar este o trăire. Trebuie să intri în pielea aceea de atunci, acelui care a scris acele poeme. Să fii din nou în pantofii celui care scrie poemul. Poemul respectiv. Pe măsură ce e scris, pe măsură ce se recită. Recită. Iată, au fost lecturi publice la Biblioteca Metropolitană București, vineri 15 septembrie. O zi importantă, o zi memorabilă pentru toți poeții, nu-i așa? Sigur. A fost o sală elegantă. Aș fi vrut să fie mai mare, să încăpem mai mulți iubitori. Trebuie să de le poezie. Spunem telespectatorilor noștri că e rotund, dacă. Da, trebuie să le spunem că am văzut tineri, copii, elevi, studenți care au stat pur și simplu pe jos, pe parchet. E meritul Raru că e faraon, că a invitat, și-a adus a invitat elevii. Da, elevii și pe piniera proprie. Da, așa este. Dragi prieteni, sigur, aș vrea să-ți fac o scurtă prezentare. Te rog. E bine să știe telespectatorii noștri că ești membru titular al Uniunii Scriitorilor din România. Așa. Că ești un scriitor cu peste 26 de volume publicate, dar în același timp ești absolvent al Facultății de Fizică Matematică a Universității București. Nu, Universitatea din Galați. Din Galați. Așa. Cursuri postuniversitare la Paris. Dar ce fel de cursuri postuniversitare? Relații internaționale și jurnalism. Da. Au fost niște cursuri în 1994-1995 desfășurate în engleză și în franceză. Pe atunci cursurile postuniversitare nu erau atât de ramificate, stratificate ca da. Acum. Da. Și invitația de a adera la acele cursuri ca în calitate de prim român care da. A fost înregimentat în școala cu pricina a comunității europene a fost un prilej de a descoperi lumea, pentru că am făcut excursiile documentare în fiecare din țările Uniunii Europene. Oho. Și am stat 10 zile în fiecare. Foarte frumos. În care mi s-au prezentat candidaturile, da, țările, da. Înființarea da. Comunității a fost cărbunelui și oțelului. Începutul. Da. Și ai avut bucuria să participi. Da. Pentru mine, ca filofrancez, am spus de foarte multe ori că
Eram dinainte filofrancez, dar acum... Și mai. Da, am fost și mai consacrat acestui crez. A însemnat și o școală poliglotă cu 25 de colegi din toate țările lumii. Da, da, da. Din multe din țările lumii. Sigur. Nu din toate. Dar a existat o premiză și pentru cunoașterea literaturii și culturii franceze la ea acasă. Și apropo de cunoașterea literaturii și culturii franceze la ea acasă, presupun că ai poeți francezi preferați, care sunt aceștia? 1, 2, 3, de la 16 ani sau mai dinainte, Rimbaud și Baudelaire, pe care i-am socotit întotdeauna un singur poet, pe care l-am numit Rimbaudelaire. Rimbaudelaire, da. Da, păi chiar Rimbaudelaire e. Verlaine, îți place? Verlaine? Sigur, mai mult ca Verlaine Lautréamont. Cei care excelează prin acea cotitură introdusă de Fleur du Mal în poezia lumii. Sigur. Pentru că Baudelaire a schimbat cu totul poezia lumii, nu poezia franceză și atât. Adevărat. Cred că a venit momentul să ne demonstrezi calitățile de recitator, de cititor din poezia proprie, din opera ta. Te invit la un scurt recital, să spunem așa, două, trei poezii. Un fragment. Îmi pun ochelarii de citit. Te rog. De profesie, mot. Totdeauna am avut o singură profesie. Totdeauna am avut o singură profesie. Restul au fost doar un fel de acoperiri. Temporare, desigur. Un fel de camuflaje. Minciuni. Pe care le-am spus cu diferite prilejuri. Totdeauna am fost mort de profesie. Cine e el? Întrebau unii. Mortul de profesie. Așa m-am și recomandat. Când ne întâlneam, dacă vă amintiți, eu și cu mine, mort sau mortul, cu diverse prenume. Mihail, Daniel, Viorel, Nicolae. Am fost mort de profesie și asta mi-a adus o groasă de notorietate. Peste tot sunt cunoscut de altfel ca mortul profesionist, ca mortul profund. Mortul cu intenții serioase. Mortul care nu glumește. Nu glumește deloc. Unii spun chiar că aș fi palid, cu ochii vii ce scânte în afară. Dar de unde? Din nimic mai greșit. Deh. În fine, tot ce se poate. Așa mă văd ei. Cine știe? Poate aduc un pic. Poate chiar așa par. Se întâmplă la urma urmei să mă văd chiar așa. În ochii unora. Și ce dacă mă văd alții chiar așa? Hai să mai vorbim atunci. Și mai continuăm. Ai fost bursier al guvernului francez. Da. Cât timp ai fost bursier? În 94 al guvernului francez și pe urmă în 95 al comunității europene. Pe vremea aceea moștenea Uniunea Europeană, nu era declarată încă l'Union Europeană,
ce era comunitate europeană, comunitatea europeană, adică păstra vechea denumire a comunității oțelului și cărbunului, pentru că așa s-a înființat în anii 50 prima formă de comunitate europeană. Așa a fost. Așa este. Ai fost premiat, ai primit niște premii. Să vorbim puțin despre ele. Îți mai amintești? Da. Unul, două importante pe care le-ai primit. Eu știu că ai fost premiat. Păi, premiul Confluențe a fost un premiu SLAST, pentru debut al Cenatului Confluențe din strada Gutenberg. Suplimentul literar și artistic. Suplimentul literar artistic, pentru telespectatorii noștri. Cu director Ion Cristoiu și... Și mentor, pe cine ai avut? Alex Ștefănescu. Căruia încă o dată îi sunt foarte, foarte îndatorat și admirația mea față de el este una remarcabilă pentru că are o plasticitate a felului în care înfățișează în galeria de portrete din istorie, istoria pe care a scris-o, îi aduce în față istoria literară, iperindă, evident. Sigur, iperindă, așa, într-un mod neobișnuit, ingenu, salutar. E o istorie necanonică, non-universitară. Dacă alții au scris o istorie ca profesor universitar, ex-catedra, el a făcut arebur. Ah, bun. Deci, despre premii, dar... Întrebarea următoare ar fi: când ai scris prima poezie, când ai început să scrii, cine te-a descoperit? Prima... Tot Alex Ștefănescu sau altcineva? Le-am scris pe la vreo 8 ani. 8 ani? Erau poeme scrise mame, pe urmă acrostihuri, mă jucam. Da. Sigur. Că nu e om să nu fi scris o poezie. Da, da. Din clasa a 6-a, hai să spunem, a început să devină un pic mai serios jocul și pe la 14-16 ani am scris, cred că, primele poeme care ar merita să fie menționate și ele sunt cumva în antologii, pentru că mi-am dat seama și am și dorit. În ce an ai debutat? În 1980, Geo Dumitrescu mi-a răspuns la poșta redacției și în 81, prima dată în cronica în diligența poștală Emil Brumaru publică un poem integral, e drept cu bară, așa se publică, nu avea spațiul pentru a publica un poem întreg. Prima pagină de poezie pe care, repet, a girat-o Alex Ștefănescu, s-a întâmplat în 1983. Acela e debutul. Acela e debutul oficial. Periodice. 1983, în suplimentul literar și artistic al Scânteii Tineretului. Așa e. Bun. Care a fost prima carte publicată și când? Prima carte a fost Știri despre mine, în 1987, tot la îndemnul lui Alex și... el a văzut sigur selecția înainte și a vorbit cu Radu Albala, care era redactor la Litera, și am scos-o la Litera cu Radu Albala, redactor. Și să mai dăm câteva exemple, am să le dau eu. Da. Scrâșnind din pumni cu grație. Da, a doua carte. În 1993. Așa e. Bunicul Kennedy, în 1996. Da. Evanghelia lui Barabas, tot în 96. Tot în 96. Atunci s-au adunat trei cărți care reprezintă cicluri diferite, dar au apărut simultan, cea mai nouă fiind Mireasa tuturor, care de fapt a apărut la granița între 96-97. La Panteon. O noapte cu patria și România, cu
prostii, Româna. Și Româna cu prostii. Care a fost o singură carte. 2001. Dar Nicolae Țone, editor de la Vinea, l-a despărțit în două cărți separate. Da. Datorită faptului că O noapte cu Patria a fost ciclul de poeme care a stârnit scandalul de la Nicolae Labiș. Mm-hmm. Și el a vrut să fie separate cele care au stârnit Așa, scandalul de celelalte. De la Nicolae Labiș, da? Pentru că a trebuit să menționez, în 94 am luat premiul Ceafărul la Nicolae Labiș, Festivalul Labiș. Sigur. Și datorită acestui lucru am fost important. Chemat. Da, da, da. Era o premiu importantă. Trebuie să spunem. În afară de Premiul România Literară, cred că era printre atunci, cele mai importante. Cred că cel mai important premiu la momentul acela. Apoi a apărut Inima de Diamant în 2006. Da. Și apoi a fost anii în care am luat premiul Asociației Scriitorilor din București, Burta Înstelată, un volum de deschidere din Trilogia Nașterii. Uh-huh. Trilogia Nașterii a apărut și ca trilogie în forma totală, după ce s-au fost strâns de-a lungul vremii cele trei volume care o compun. Uh-huh. Burta Înstelată, Poeme Amniotice și cele 12 cântece. Aha. Care au apărut la editura Carte Românească. Ok. Îți propun să mai facem o puțină lectură poetică. Ce părere ai? De acord. Te rog. Aș fi trăit în veci de veci. Aș fi trăit în veci de veci. Și mii și mii de vieți cu ale mele brațe reci. Mort, am scris și pe cartea mea de vizită. Să mă cunoască lumea, să mă știe de unde să mă ia. De unde te știu eu? De la o mormântare. Frățică, tălică, de bună seamă, cu mult staif, mormântările sunt reuniunile noastre preferate. Mai cu seamă, în doi, mai așa, mai intime, să se cunoască omul mai bine, omul mai bine unul cu altul. Mormântezi tot ce nu poți păstra pentru eternitate. În doi am tras cele mai mari desfrâuri. În doliu, tu negru, eu negru, de sentimente. În doi, am plâns împreună în timp ce făceam dragoste și eram amândoi astfel mormântați, separat, dar în încăperea aceluiași sicriu, cu busuioc pe piept. Încă viu, încă scriu. Doi. Parcă la o mormântare te-am văzut prima oară. De la o mormântare ne și cunoaștem. Mormântările sunt petrecerile noastre favorite, cele mai stilate și mai distilate, mai dansante. Te-am întâlnit întâia oară la o mormântare cu dar, un fel de soare literar, la un ceai de adolescenți majorat, purtai o rochie înflorată, cu negru. Erai așa cadaveric de frumoasă toată. Îți dădea un aer destins, sobrietate. Făcea fața ta cam mirată. Și era o mormântare din aceea tăcută, discretă, de bun gust. Una care ți-ai dori să ție toată viața. Ce ferie negru!
ce romantic, ce baladă! Fața mea dădea să putrezească, fața ta prindea să ardă. Da. Eu zic să condimentăm cu... Sigur, sigur. Cu entretien versurile. Trebuie, trebuie, trebuie. Mă uit la câteva dintre cărțile pe care ni le-ai adus aici și să vorbim puțin despre Poeții orașului București, Memorialul plăcerii, Mihail Gălățeanu, dragi prieteni, despre cum voi fi izbăvit. Voi citi eu câteva versuri. E unul din poemele care îmi plac și ține. Așa fi voi și eu izbăvit. Așa-mi va veni mântuirea, ca să sfâșie în bucăți și apoi să mă coase la loc, de-a dreptul și de-a gata mântuit. Punem aici un mic punct și doresc să le spunem telespectatorilor noștri ce pregătești în continuare, cu ce ai să ieși pe piață, dacă vrei să ne spui. Trebuie să spun două lucruri înainte. Unul, că eu am gândit opera mea ca un iceberg. Ia te uită! E prima dată când spun lucrul ăsta și lucrul care va urma, adică tot ce a apărut până acum este cam o zecime din ceea ce e scris deja. Aha, deci ai la sertar să înțeleg. Celelalte 90 le-am păstrat pentru că pentru atunci când va fi timpul. Și când va fi timpul? Inițial am crezut că timpul va fi după ce am să dau colțul. Nu. Dar pentru că oricum vremea aia se apropie, acum nu mai am de ales și am să scot și trebuie pe tarabă toate cărțile mari pe care le mai am în mână din mâna la care mi s-a fost dat. Deci repet, o zecime este ce s-a văzut. Din această zecime avem și volumul Diapazonul plictisit, stimați prieteni. Diapazonul plictisit are pe coperta 4 un comentariu foarte frumos. Și vi-l citesc. Mihail Gălățeanu este descoperirea, așa cum am și vorbit până acum, lui Alex Ștefănescu. E adevărul. La Cenaclul prin corespondență din Slast. Specialitatea poetului, ca să o numesc astfel, este deocamdată poezia erotică, spune Nicolae Manolescu în România Literară din 1988. Asta înseamnă că în perioada aceea, prin anii 80-90, scriai poezie erotică, astăzi mai scrii astfel de poezii? Sigur, cum să nu? Pentru că al doilea lucru pe care vreau să-l spun și l-am păstrat special ca să-l divulg în emisiunea ta, Evi, este că acum, pentru că se dau cărțile pe față, că nu mai avem prea mult timp de așteptat, anul ăsta am împlinit 60 de ani, dar... Mulți înainte! Mulțumesc! Nu se știe câte aniversări îmi vor fi date de acum încolo, trebuie să sunt silit să scot din buzunar, din mânecă, ceea ce am eu mai bun. În primul rând, cum spuneam, opera mea a fost imaginată ca un iceberg. O zecime dau. Pe urmă, restul, finish-ul vine să facă forța. Fulgerător. Dar cred. Dar opera poetică, pentru că eu sunt dintre cei care spun
că eu vreau să-mi constituie o operă poetică. Știu că 80-iștii nu vor opera poetică, nu o neagă, nu mă interesează acest lucru. Știu și ce o neagă, fac foarte bine, nu e treaba mea, dar eu nu sunt așa. Opera mea are câteva trilogii. Ceea ce s-a văzut din Iceberg până acum este trilogia nașterii. Pentru că și urmează? Și urmează ce? Urmează ceea ce poate fi subiect de trilogie. Viața, moartea. Patria. Patria, viața, moartea. Patria. Și e deja scris elogiul patriei, care este antiteza sau teza, depinde cum vrei să o iei. Da. Primele două cărți din trilogia patriei au fost negarea patriei, nu a patriei, iubiura, da, partea da, da, de ură din iubire. Ideea da. De ură. Teză și antiteză. Proiectul, trilogia patriei, a fost constituit de la început ca teză și antiteză. Am început cu antiteza pentru că era mai profitabil când să încep cu nu. Da. Când o să o vedem tipărită? Ea este dată undeva și nu e dată pentru că nu am certitudinea. Aha, că va apărea acolo. E gata din 2021. 2020-2021. Și ea poate apărea oricând. Elogiul patriei se numește. Va completa spune volumele anterioare. Am înțeles. Spune tot Nicolae Manolescu despre tine, dragă Mihail, spune așa, un fel de cântec este el, un fel de cântec de lume, inteligent, ironic, sclipitor. Frumoase aprecieri. Sclipitor de fantezie. Asta am constatat și eu citind și ascultând anumite poezii și te invit acum la o nouă lectură pentru că ne apropiem de finalul emisiunii și doresc să te ascultăm. A venit cineva și a pus semnul. A venit cineva și a pus semnul peste tot, peste mese, peste sticle, peste tacâmuri și fructe, peste tipsii, talgere și peste tocuri și peste călimări, peste lumea veche și peste lumea nouă. A venit cineva și a pus semnul. Și unii nu-l mai văd, iar alții îl văd iarăși. Iar alții încă nu-l văd. A venit cineva și a pus semnul peste năvod, peste răsad. Iar unii îl înțeleg, alții nu îl înțeleg, iar unii îl iubesc, alții nu. A venit cineva și a pus stema pe ceta. Unii zic că e vorba de o ideogramă, alții de o cuneiformă. A venit cineva și a pus semnul și semnul a părut că e mai multe semne liliputane diferite, semne rotunde, semne ascuțite, semne ale unei viitoare iminente catastrofe, semne norocite. Semne blagoslovite, a venit cineva și a pus semnul peste soare, peste lună și peste pământ. Și semnul a rămas pe frunte
undeva între ochi, ca și cum ar fi o a treia găvană cu care se vede în lume. Și semnul s-a întipărit în inima noastră și s-a furișat în viscerele noastre. L-am inspirat în plămâni, a tropotit în creier. Semnul s-a marcat clar pe cer, a lăsat dâre peste albastru și în atmosferă și s-a făcut un fel de astru și unii nu-l mai văd, iar alții îl văd iarăși, iar alții încă îl mai văd, iar unii îl iubesc, alții nu, iar unii îl înțeleg, iar alții nu îl înțeleg, și unii îl venerează, alții nu! Așteptând gloria, dragi prieteni, va fi lansat. Va fi lansat când? Da, da. Când va fi lansat acest volum? A fost lansat. A fost lansat. Așteptând gloria, dar de ce să așteptăm gloria când Mihail Gălățanu este în plină glorie? Îți mulțumesc foarte mult pentru participarea în emisiunea. E foarte ironic titlul. Văzul inimii. Eu aștept gloria cu un cățel care este mult mai cunoscut pe stradă decât mine. Nu cred asta. Spune la ăla cu cățelul galben, am un golden retriever, l-am avut, am murit. Mulțumesc foarte mult pentru participare. Văzătorii cu inima este un alt volum despre care poate vom vorbi cu o altă ocazie. Acum emisiunea noastră s-a încheiat. Trilogiile și celelalte, două. Și despre celelalte două trilogii. Una a morții, dar mă gândesc dacă moartea merită o trilogie. Pentru că s-ar putea să nu merite. Cine știe. Până data viitoare, dragi prieteni, eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ne-ați urmărit și pe Mihail Gălățanu îl salutăm și mulțumim încă o dată pentru prezența în emisiunea Văzul Inimii pe Pub Live TV. Mulțumesc foarte mult! La revedere, dragi prieteni! Cu drag!